Salutare toată lumea, eu sunt Iterat Freddy și acesta este un episod în care vă voi arăta cum se utilizează trambolina, super trambolina și de asemenea o să vă las câteva minute să vă uitați la ea ca să vă dați seama și voi cum se face, să-i dăm drumul. Este foarte simplu, din câte puteți observa este înconjurat de TNT, aici este apă ca să nu se distrugă tot și tot ce trebuie să faceți este să puneți reston pe aici este un pic mai complicat, vă dați seama. La fel înconjurați tot de reston și apoi trebuie să trageți de manetă. Vă uitați așa în jos, să detonați toate și apoi super aruncarea. Cam atât a fost și cu episodul acesta. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, like-ul vostru contează. Ne revedem data viitoare. Ciao!